Vă salut, prieteni, sunt Adi de la Vâlcea. Cei care mă cunoașteți și îmi sunteți aproape știți că atunci când am timp și plăcere, vă povestesc întâmplări din viața mea, povești frumoase sau mai puțin frumoase, lucruri care mi s-au întâmplat și le-am trăit. Am văzut că sunteți foarte mulți lângă mine și mă bucură treaba asta și tocmai de asta și continui. Astăzi, așa cum scrie și în titlu, vă povestesc un lanț de întâmplări cu un telefon sau cu mai multe, cu o serie de telefoane. Am vrut am rugat de fapt să fac acest video un YouTuber foarte cunoscut, pe care îl respect și care este dedicat acestei nișe de tehnologie. Nu sunt un tip tehnologic foarte, foarte bun, nu sunt nici novice, dar nici prea tehnologic. Sunt undeva la mijloc pentru că îmi place tehnologia. Totdeauna când iese ceva nou, vreau să-l am primul. Așa că am rugat pe cineva, nu vreau să-i dau numele, îmi cer scuze că nu am ajuns cu telefoanele la el pentru că nu am avut timp. Și așa că am să fac eu acest clip, pentru că o să dau din telefoane și nu o să le mai am pe toate. Așa cum v-am spus, sunt devorator de tehnologie. Tot ce iese nou, eu le cumpăr. Așa am cumpărat și primul Samsung Fold Z1, să spun, prima ediție. Am rămas, cum să spun, marcat când Samsung a avut prezentarea și tipul de la Samsung, nu le știu numele, că v-am spus, nu sunt atât de profund cu tehnologia, l-a scos din buzunar și a pliat telefonul. A fost un șoc pentru toată lumea. Din momentul ăla am spus, vreau să am telefonul ăsta atunci când va apărea. Așadar, când a apărut, mi l-am cumpărat, am plătit în jur de 2000 de euro și telefonul este acesta. Samsung Z Fold, versiunea 1. Astăzi am ajuns la versiunea 5. S-a lansat de acum o lună, să zic. Și vreau să vă spun că experiența mea cu acest telefon a fost total negativă. Încă nu am găsit YouTuber care să spună și partea aceasta a adevărului. Toată lumea vorbește numai de bine. Eu sunt cel care am cumpărat toate 4 edițiile ale acestui telefon și ce credeți? Cu toate 4 am avut probleme. Ăsta este 1, Samsung Z Fold 1. Cu ăsta am avut cele mai puține probleme. Acest telefon mi-a căzut, s-a spart. Asta este vina mea, mi-o asum. Și între timp a apărut Samsung Z Fold 2. La acest 1, uitați, nu cred că este normal să se întâmple așa ceva la un telefon. Plus că la prima căzătură s-a spart. Am folosit husele ca să acopăr spărtura. Uitați. Ăsta este Samsung Z Fold 1. A apărut a doua ediție Samsung Z Fold 2, pe care l-am cumpărat și pe acesta. Se spune că un animal când cade într-o groapă, a doua oară nu mai cade. Eu am căzut și a doua oară în aceeași groapă. Uitați ce s-a întâmplat cu versiunea a doua. S-a deslipit ecranul și aici touch-ul nu mai funcționează așa bine aici.
Și ce s-a întâmplat? Am adăugat încă aproape 2000 de euro. Suntem aici aproape 4000. Hai să zicem un 3500 de euro. Eu ca un animal ce se respectă, bineînțeles, am cumpărat și a treia ediție, care este asta de aici. Cu aceasta, ce credeți că s-a întâmplat? Nu se mai închide. Uitați. Și în marea mea prostie am adăugat încă 1700 de euro. Deci avem 1, 2, 3. Și prostia mea nu s-a terminat aici. Am luat și 4. Am cumpărat și 4. Am vrut pe acesta, pe bej, ca să se diferențieze puțin de celălalt model, că era aproape la fel. Dacă îl puneți unul lângă altul, sunt cam la fel. Eu, cu calarismul meu, vreau ca lumea să știe că eu am 4. Seria 4, deci nu am 3. Sunt convins că vreți să știți ce s-a întâmplat și cu asta. Haideți să vă spun. Dacă primul, ați văzut balamaua, la 2 s-a stricat, ecranul, da? S-a deslipit, cel de plastic, pliabil. La 3 nu se mai închide. Eu, la 4, ce credeți? Eu totdeauna am sperat că se îmbunătățește. Dacă s-a întâmplat data trecută, ei lucrează că primește și feedback de la cei care au cumpărat și lucrează și îmbunătățesc aceste probleme, să le remedieze, să le fixeze cumva, să zic, problemele, da? Și am luat 4. Uitați-l, el frumos. De ce îmi place acest tip de telefon pliabil? Pentru că atunci când îl pliez este un ecran mare. Eu stau mult pe telefon, mai ales când merg spre evenimente. În mașină nu ai ce să faci. Și văd mai bine. Acum, după 40-42 de ani, încep vederea se mai slăbește la noi. Așa s-a întâmplat și mie. Eu dau fonturile puțin mai mari. Era perfect pentru mine ca și utilitate. Îl puteam să văd foarte bine la el. Vedeam clipurile, un film, totul perfect. Așa că am cumpărat și pe 4. După 3 greșeli în lanț și bani, că este foarte scump acest telefon, l-am luat și pe 4. Poate pe bună dreptate m-ați face nebun, tâmpit, cum vreți voi, pe bună dreptate. Este asumată treaba asta, am luat 4. 4 trebuie însă să fie mai bun ca celelalte 3. Ce credeți? 4 a fost mai rău ca toate 3. Deci când spun asta, la ce mă refer? Dacă la 2 s-a deslipit ecranul și la 3 nu s-a deslipit ecranul, dar nu s-a mai putut închide, acesta s-a deslipit și ecranul nu se mai poate nici închide. Înțelegeți? Le are pe toate la pachet. Ia uitați-le. Uitați-l pe acesta.
seria 4 din Samsung Z Fold a preluat toate greșelile, toate defectele, să spun, din celelalte ediții. Le are pe toate. Deci am reușit doar cu 2000 să am toate greșelile din celelalte. Vă dați seama că mi s-au redus costurile. Acum le am pe toate. Cred că în România, eu cred că nu sunt multe persoane care să aibă toate 4. Într-un cuvânt, nu sunt persoane la fel de proaste ca mine să le cumpere pe toate 4. Probabil sunt persoane care la 2, când a văzut că este tot un telefon nereușit, s-au oprit și au trecut la un alt telefon. Eu am comandat, le-am comandat pe toate, în speranța că se va îmbunătăți. Acum, ce credeți? A apărut seria 5-a. Bineînțeles, o să cumpăr și seria 5. Ori sunt tâmpit total, ori nu mai sunt, nu? Totuși am avut și eu un boost de înțelepciune la un moment dat și am zis, eu gata, m-am convins după aproape 8000 de euro cheltuiți, eu nu mai cumpăr Samsung. Și ce am făcut? Aveam nevoie de un telefon pliabil, pentru că v-am spus, îmi plac telefoanele pliabile. Și am cumpărat acest telefon. Este Huawei XS. Acest telefon costă 10.000 de RON. Despre acest telefon, ce pot să spun? El este un telefon frumos, doar că aici sunt problemele. Huawei are parte de niște interdicții. A fost o dispută Trump, CEO care produce Huawei, care s-a lăsat cu multe interdicții, nejuste din partea mea, dar nu interesează pe nimeni. Și i s-au restricționat accesul la Google și la alte câteva aplicații. Ceea ce pentru noi este foarte, foarte grav. Ei au rezolvat cumva această problemă printr-un mic tertip, dar totuși mai trebuie, față de Android-ul normal, că tot Android are și Huawei-ul, față de Android-ul normal, tot trebuia să mai fac câte ceva în plus ca să ajung la unde vreau să ajung. Și mi-a dat un disconfort foarte mare lucrul ăsta, că trebuia să mai fac un lucru în plus. Totdeauna trebuia să mă gândesc ce trebuie să fac, cum să ajung acolo, dacă vreau să intru pe o anumită aplicație, plus că lipsesc anumite aplicații de pe platforma lor. Dau un exemplu, a mașină electrică, aplicația unde erau stațiile, nu PlugShare-ul, mă scap acum, nu era pe acest telefon și eu aveam nevoie să încarc mașina. Să comandăm mâncare, de exemplu, mai comandăm acasă una alta, nu avem această aplicație. Sunt multe aplicații care nu sunt actualizate, nu sunt pentru acest telefon. Și bineînțeles a renunțat la el, i le-am dat soției mele lui Chris, care ca să-l folosească pe acest telefon, îl are și pe acesta. Merge cu amândouă. După acesta comandă mâncare, ăsta vorbește la telefon, să spun. Și nu mi-am găsit telefon pliabil care să ia locul unuia dintre acestea de aici. Probabil o să mă îndrept spre 5. Seria 5-a de la Samsung Z Fold 2, ca să persist în greșeală și în prostie.
Stând o săptămână, 10 zile cu acest telefon, care atunci când este pliat este cam de mărimea unui telefon normal, ceea ce acesta nu este, este foarte îngust, este foarte greu să scrii, ca să scrii un text e foarte greu. În schimb aici era mult mai ușor pentru că este de lățimea unui telefon normal, cum sunt celelalte telefoane. Mi-am dat seama că pot trăi cu un telefon normal. Și am dat acest telefon, l-am dat soției mele și eu mi-am luat un telefon normal, adică Samsung S23 Ultra, cu care, sincer, mă înțeleg foarte bine. E adevărat, îmi lipsește un telefon pliabil, dar cu ăsta pot trăi. Acum, ascultătorii noștri, privitorii noștri, sunt de două feluri. Unii care văd partea plină a paharului, unii partea goală. Să vă și explic. Partea goală, unii ar putea spune că am făcut acest video ca să mă laud cu câți bani am dat eu pe telefoane, și alții, cei care văd partea plină, vor spune mulțumesc pentru că îi previn să nu facă aceleași greșeli care le-am făcut și eu. Și vor lua acest clip ca un clip bun pentru ei și vor spune și altora ceea ce au văzut la mine. Repet, încă o dată, nu sunt mulți oameni cu care să spună că au luat toate edițiile la acest telefon și să le și aibă fizic ca să vi le arate, să vă arate exact problemele cu care s-a confruntat telefon de telefon. N-a fost unul dintre ele care să fi fost mai bun ca celălalt. Din contră, ultimul le-a egalat pe toate trei la defecte. Înțelegeți ironia? Dar asta este tot o învățare de minte. Învățăm din greșeli, dar nu prea sunt eu ăla care să învăț din greșeli, că eu dacă învățam din greșeli, nu mai luam pe 2. Sau nu-l mai luam pe 3. Nu-l mai luam pe 4. Și poate ar trebui măcar acum să nu mai cumpăr pe 5. Nu știu, am un feeling că îl cumpăr și pe 5. Acum sunteți liberi să învățați ce vreți din pățanile mele și să luați ce e bun. Sper că povestioara mea vă este de folos și Adi de la Vâlcea vă iubește pe toți. Vă pup!